150 de copii aflați în evidența Direcției Generale de Asistență Socială și Protecția Copilului Giurgiu au primit cadouri de la Moș Crăciun cu prilejul Crăciunului și sărbătorilor de iarnă. Darurile au fost atent alese după ce copiii s-au adresat moșului prin scrisori în care îi spuneau acestuia ce își doresc. Inițiativa aparține angajaților unei unități bancare cu sucursală la Giurgiu, aceștia adresându-se copiilor cu inițiativa de a-i scrie moșului. Mulțumim organizatorilor pentru că s-au străduit ca dorințele copiilor să fie îndeplinite, în mare parte au reușit. Mulțumim și pentru faptul că în seara de ajun au plecat ceva mai târziu de la serviciu, tocmai pentru a oferi o bucurie copiilor din sistemul de protecție. Copiii care au primit darurile au vârste între 7 și 15 ani și în majoritate se află în îngrijirea asistenților maternali care au apreciat inițiativa angajaților sucursalei giurgiuvene a respectivei bănci. Prin bunătatea și mărinimia bancarilor, cei mai mulți dintre cei 150 de copii au simțit ce înseamnă satisfacția de a fi văzut darurile pe care și le doreau de la Moș Crăciun la vremea sărbătorilor de iarnă.